dat? Da, să vorbesc. Bun, fraților! Ok, nu contează ce a zis el înainte acolo. Da. Acum am intrat pe un joc. Nu mai ne jucăm Roblox. Vezi ce tare! O să vină poliția în asta. Ops. Te aude? Stai. Fraților, să intrăm pe alt joc. Stai, frate. Nu, știu! Intrăm pe Roblox, fraților. Vreau să ne jucăm. Apeși numai pe el dacă vrei să... Scuze, fraților. Mi-a scăpat telefonul. Hai să intrăm pe asta. Avem o pisică de gustă, dar nu puteți să o vezi. Bun, o cheamă Nana. Tapci! Fraților, bața. Bun. Nu merge. Ne jucăm. Fraților, o să intrăm alt pe Roblox. Chiar să vă filmez. Da. Sau? Da! Bun. O să intrăm pe... Rivals, dar... o să fie normal. Pișimoi, pasă-mă uita, nana. E da. Fraților, repede. Bun. Până atunci, pe sniper, te rog. A făcut ce ataci? N-ai bun! Dar numai puțin, fraților. Nu stați. Da, să te filmez. Da. Bun! O venit vara, bă, o să început și Rivals! Acum, am uitat ce doamne vreau să fac. Gata să. Intrăm pe Shopend. Aici! Nu-ți aude! Filmez? Da, pe... Asta e nouă! Bă, copii și-au băgat o nouă hartă! Uitați! Nouă hartă, Caleb! Da, nu știu. Nu. Ieri au zis că se bagă o nouă hartă. Au zis pe... capăt au zis. Da, cred că o să... Aha. În capul tău! Poți să iau cu el mor, fraților. Fraților, dăm random tot episodul. Tot episodul dăm random. Fix armele. Uite, bă, eu nu știu să mă joc. Asta e cea mai enervantă hartă. De unde doamne trage? Uitați! Uite-te! Ia-i, bă, fraților!
Filmez? Da! Random. Wow! Ce bune are mi-a dat. Ok. Bun. Îl bade numai. Îmi pare rău că se aude așa. Se uită Lolo. Bine, Chila. Bine, nu știu. Nocivanu. Încă da. Am uitat să dau random, îmi pare rău. Nu. Okay. Pleacă! 4-0. Nu. Iar am uitat să dau random. Trebuie să las să mă bat odată pentru că trebuie să dau random. Numai să văd, încerc să bag cuțitul. Că n-am făcut un kill niciodată cu telefonul, cu cuțitul. Mamă, ce hartă mare, bă! Uite-l cuțitul. Wow! Cel mai bun cuțit. L-am bătut și... Stai să mă uit. Filmez. Wow! Stai. Intrăm la shop. Și... Fraților, o nana dăgusă. Fraților, dacă într-o zi o să-mi arăt fața, nu veniți ce mă omorâți. De ce zici fraților? Că nu ești frate cu ei. Fraților, pentru că asta zici ăia la alți youtuberi. Uite, eu mai filmez. Da. Fraților. Nu, mă, ce să mă joc. Pentru asta. Ai intrat pe mine la sandbox, adică tu cutia cu un zip și să mă cam pe nala. Nu. Bun. Intrăm și o să vă arăt cum trebuie să dați un butonașul de like. Da? Bun, intrăm aici, îl punem pe ăsta. La rând. Bun, hai să vă arăt. Da, să-l punem invincibil. Negru. Punem pe ăsta. Bun, și acum... Bum! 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 Și bum! Și acum reînviat. Bum! Bum! Și acum a venit. Bum! Rush! Bum! Mâncă! V-am arătat. Deci asta trebuie să faceți voi. Butonul de subscribe. Dați like, subscribe și pa, pa!